O să vă arăt ce mi-am luat. Prima oară avem un căcat de ăsta. Și nu l-am comandat, l-am cumpărat. Și dacă vă întrebați de unde? Păi de unde? Din Cora, care acum e Carrefour din Constanța. Prima oară asta a fost 25 de lei. Lăbuțele mari sunt 25 de lei și Oreo mare. Are și mini Oreo și mini lăbuțe care sunt atâta la 10 lei. Și la 15 lei are lăbuțe medii și Oreo, care se desface în 3. Și ăsta vine cu cearmurile astea și ăsta cu astea. Sunt foarte mișto. Și știți unele că când le faceți așa în mână, care se lipesc foarte tare, gen, vă rămâne așa ca un fel de ceva pe mine așa care vă deranjează, gen un fel de mizerie, dar asta nu rămân chiar. Foarte lipicioasă, dar nu rămân. Dar Oreo vă recomand că e foarte lipicios, foarte mișto. Aia mare nu e așa tare, aia mare, dar asta. Și poate e foarte lipicios, uitați-vă puțin, stai. Sunt și mai tare dacă faci doar câte una de asta. Poți să le relipești la loc. Uitați. Scrie Oreo. E foarte tare, dar cearmele cam îți rămân pe mâini.